De aceea, dacă avem multe testimoniale pe pagina noastră de aterizare sau măcar 3 testimoniale, userul își va da seama că noi chiar avem o companie de încredere și produse care sunt eficiente, nu doar care sunt lăudate. Dacă văd un testimonial care inspiră încredere, astfel putem cultiva încredere în piața noastră țintă și în userii finali, în cei care ne vizitează site-ul nostru. Putem folosi testimoniale de la foștii noștri clienți și de la persoane reale. Alege testimoniale care sunt cele mai relevante pentru piața ta țintă, pentru a cultiva încredere și a scăpa de frica aceea de a cumpăra. Poți să folosești și testimoniale care să includă poze cu foștii tăi clienți care au cumpărat de la tine și care au fost mulțumiți de produsul și serviciul tău. Astfel, un testimonial este bine să fie lângă o poză cu fața clientului tău care este mulțumit de produsul tău. Ai vândut produsul și serviciul tău. Testimonialele trebuie să fie specifice. Nu la scrie testimoniale de dragul de a scrie testimoniale, ci scrie cum a rezolvat problema lui și cum poate să ajute pe clientul viitor. Ultimul element al unei landing page de succes este metodele de contact. Astfel, un landing page trebuie să facă oamenii să dea click pe un anumit link sau